Dean, explicații după eșecul acesta? Bună seara. Nu avem nicio scuză. Am pierdut meciul. Eram 100% convinși că vom putea scoate un rezultat pozitiv, dar din păcate am pierdut în această seară. Parcă nici tu n-ai fost astăzi cum te voia lumea, am auzit și în tribună că ar fi vrut mai mult de la tine. Tu ei învățat până la urmă, tu ai ridicat ștacheta. Da, așa este. Da, dar știți cum e în fotbal. Echipele văd meciurile care au fost și încearcă să nu facă greșeala la propriile lor echipe. Și astăzi cei de la Mioveni s-au închis foarte bine și m-au blocat. Mereu aveam om lângă mine și nu aveam așa mult spațiu. Dar ne-am creat ocazii. Cred că golul lor au venit într-un moment mai norocos, așa, pentru că nu am vrut să o lovească așa, din câte am văzut pe teren. Recunoscut. Acum chiar nu știu ce să zic. Într-adevăr, pe sfârșit de repriză, secundă, au avut mai multe ocazii pentru că am riscat și noi să înscriem, dar n-am putut. Atât am putut în această seară și nu avem nicio scuză. Totuși, Dean, rețin multe momente foarte organizați în defensivă, însă ați luat gol în fiecare meci și în cam toate meciurile ați fost conduși, fie că ați câștigat, fie că ați pierdut. Așa este. De ce? Nu știm motivul. La început ne simțea bine că luam gol, pentru că ne trezea așa puțin și ne descătușa și ne putea da drumul la joc, dar în această seară n-am putut de câteva meciuri tot primim gol și nu reușim să întoarcem. Nu înțeleg. Și chiar astăzi zic eu că am avut destule ocazii să marcăm. Tu cum ești personal așa? Ce se mai întâmplă cu tine? Te-ai împăcat cu cei din conducere? Nu vă mai lasă să vorbiți, înțeleg, despre bani? Nu știu. Sunt sănătos. Asta îmi doresc și asta îmi voi dori să fiu, pentru că sunt multe meciuri, avem mult de muncă, e greu, dar nu avem ce face. Ăștia care suntem, ăștia trebuie să demonstrăm. Și rămâneți ăștia care sunteți? Nu știu. 1,7 milioane de euro ar fi trebuit să se facă ofertă pentru tine, a anunțat Dumitru Dragomir aseară. Știi ceva astăzi? Ți-a spus cineva ceva? Nu am discutat cu absolut nimeni. Nu știu, pe dânsul l-am auzit aseară înainte de meci. Îi mulțumesc pentru cuvintele frumoase. Bine, el a spus că valorezi 7 milioane, deci ți-a crescut un pic prețul. Da, îi mulțumesc, dar nu știu de nicio ofertă, n-am primit nimic, clubul știe și cred că ei vă pot răspunde la această întrebare. Greu, Dean, și fără bancă, mă uitam la meciurile și schimbările voastre, schimbați 2 oameni astăzi, de obicei schimbați 3 sau 2 oameni, nu schimbați mai mult. Greu fără bancă? Greu că v-am spus, avem un lot subțire, avem tineri talentați și foarte buni, dar trebuie niște jucători cu experiență, pentru că în unele momente va trebui să fie un om acolo care să conducă și să aibă destul de experiență. Și pe parcurs vor veni suspendări sau accidentări și va trebui să avem și bancă. L-ai certat un pic pe banii pentru încercarea aia de lob sau așa ai fi procedat și tu? Nu l-am certat, l-am încurajat, pentru că poate așa gândeam și eu în acel moment, a venit mide, el a știut dacă dădea gol, îl pupam toți. Se întâmplă ca în unele momente să ratezi. Mulțumim. Mulțumesc frumos.